Măi, asta e treabă serioasă. Ce faci? Te joci cu educația? Poate, dar adu-ți aminte că și joaca este treabă serioasă. Uite, știm deja că joaca este mecanismul fundamental de învățare. Dar uneori se mai întâmplă să uităm lecția chiar și noi adulți, nu-i așa? Hai cu noi în călătoria jucăriilor Imatico. De la prototipare la cursuri, la atelierul de producție și până în mâinile copilului tău. Din 2015 facem cercetare și dezvoltăm cu pasiune cursuri educaționale pentru copii, bazate pe joacă, bricolaj și construcții. Adică pe descoperire, pe învățare intuitivă și interacțiune cu sens. Cei 3000 de copii care s-au bucurat deja de cursurile noastre au avut ocazia să facă lucruri pe care nu le mai pot face altundeva. Lucrează cu scule și unelte electrice, fac lucruri de oameni mari, testează mecanisme și idei, explorează zeci de materiale didactice și sunt ajutați să descopere răspunsuri. Am reușit astfel ca jucăriile și cursurile Imatico să dea context și valoare practică lucrurilor pe care acum copiii le învață doar pentru că trebuie. Prin joc și joacă, copiii pot descoperi și înțelege noțiuni fizice, concepte științifice utile și aplicații practice, într-un mod natural și foarte distractiv. Materialele didactice și jucăriile Imatico sunt gândite și meșterite integral în atelierele noastre. De la designul educațional, la cel de produs, de la machete la materiale, totul prinde viață aici, cu multă pasiune și cu neobosită convingere că putem construi, la propriu, o lume mai bună pentru copiii noștri. În atelier prind formă kiturile de asamblare, care așteaptă cu minți mânuțele dibace ale copiilor pentru a fi construite și a deveni jucării adevărate. Jucăriile noastre nu ar fi jucării fără copii. Povestea fiecărei jucării poate fi construită de copii, exact așa cum își doresc. Bună! Suntem Ion. Carolina, Andreea, Adina, și Luisa. Sperăm că v-a plăcut filmulețul nostru. După cum vedeți, lucrăm mult la a concepe jucăriile noastre, astfel încât să aibă un scop educațional bine definit și să placă. Le-am testat și perfecționat cu cei mici în activitățile noastre și acum suntem gata să le scoatem în lume. Susțineți proiectul nostru astfel încât să arătăm lumii că joaca e treabă serioasă.